Bună dimineața, dragii mei, și bine v-am regăsit la o nouă oră de scriere. Astăzi vom învăța împreună să scriem litera S, S mic de mână și S mare de mână. Pentru aceasta avem nevoie de creioane colorate și de caietul cu foaie velină și de caietul nostru tip 1. Să ne apucăm de treabă! Înainte de a scrie litera S, voi avea nevoie întotdeauna să știu care sunt elementele componente ale acestei litere. Pentru a putea scrie litera S, avem nevoie de un bastonaj și o coadă de umbrelă, un bastonaj de la umbrelă, pentru litera S mic. Da? Atenție! Voi încerca să unesc pe coala mea albă sau pe caietul vostru cu foaie velină cele două elemente, astfel încât să reușesc să scriu litera S. Un bastonaj puțin oblic și codița de la bastonul de umbrelă. Linia oblică și codița. Voi trece mai departe și voi încerca să scriu litera S mare de mână. Pentru aceasta voi avea nevoie de o za și de un baston mare de la umbrelă. Atenție! Partea de sus de la litera S mare de mână se aseamănă cu partea de sus de la litera C mare de mână sau E mare de mână. Voi încerca să unesc elementele astfel încât să obțin litera S mare de mână. Fac bucla și bastonul. Bucla și baston. Vă rog să exersați pe caietul vostru cu foaie velină sau pe o coală albă de hârtie elementele literelor S mic de mână și S mare de mână și să încercați să scrieți pe acest caiet de 2-3 ori litera S mic de mână și apoi de 2-3 ori litera S mare de mână. Vă doresc succes! Acum, după ce am fost convinsă că ați scris litera S mic de mână și S mare de mână pe caietul cu foaie velină, voi încerca să folosesc acest caiet tip 1 pe care voi trece să scriu cele două litere. Întotdeauna las 4 spații de la începutul caietului, de acolo de unde am linia, și mă apuc să scriu. Linia mea oblică și bucla. Încerc să nu depășesc spațiul. Vă rog să lăsați între litere 2 căsuțe libere, sus și jos. De asemenea, vă recomand să încercați să scrieți literele fără să ridicați stiloul de pe foaia de caiet. Foaia mea s-a terminat. Voi vă rog să lucrați și să scrieți litera S mic de mână până la finalul rândului. Iar apoi vom trece împreună la litera S mare de mână. Pe rândul următor las 4 pătrățele, 4 căsuțe libere și mă apuc să scriu. Plec de pe suprarând, fac bucla, mă întorc pe linie, atenție, pe linie și apoi codița de la baston. Las între ele 2 pătrățele libere, bucla, pe linie și codița. Bucla, pe linie și codița. 2 căsuțe libere, bucla, pe linie și codiță. Vă rog să terminați de scris litera S mare de mână până la capătul de rând. Apoi, cu o altă culoare, cu un creion colorat, vă rog să încercuiți literele S mic de mână și S mare de mână care v-au plăcut cel mai mult, cele de pe caietul vostru care v-au plăcut cel mai mult. Le încercuiesc pur și simplu. Mie mi-a plăcut acest S, să zicem, sau, nu știu, acest S, sau poate mi-a plăcut și S-ul acesta. Exact literele care vouă vi se par cele mai reușite.
Sunt convinsă că exersând veți reuși să-l scrieți pe S mic de mână și pe S mare de mână foarte bine. Vă mulțumesc pentru că ați fost și astăzi alături de mine. Vă doresc să fiți sănătoși, să ne revedem cu drag la școală și până data viitoare vă îmbrățișez pe toți. Cu drag, doamna învățătoare. La revedere!